Salut, eu sunt Florin. Salut, eu sunt Andrei și împreună dezvoltăm proiectul social GreenUp, care constă în reutilizarea resurselor. Faza de colectare constă în... De fapt, știți ce? Haideți mai bine să vă arătăm. Ideea de reutilizare a resurselor se referă la a da o viață nouă oricărui produs care nu mai este utilizat într-o gospodărie. Practic, noi vorbim cu administratorii de blocuri și le prezentăm proiectul, iar aceștia vorbesc cu locatarii blocurilor. Proiectul GreenUp este un proiect social a cărui viziune constă în atingerea a două scopuri majore. Primul scop este de a reduce stresul și efortul locatarilor și de a ajuta să facă spațiu în apartamente prin debarasarea de lucrurile pe care ei nu le mai utilizează și au potențial de reutilizare chiar și în urma unei reparații sau recondiționări. Serviciul pe care îl oferă GreenUp este absolut gratuit. Al doilea scop major este de a oferi unei categorii sociale defavorizate posibilitatea de a putea achiziționa aceste bunuri la prețuri foarte mici. Aceste prețuri sunt formate din costurile de colectare, manipulare, transport, depozitare și recondiționare. Astfel, chiar dacă deocamdată ne desfășurăm activitatea pe platformele comune de vânzare-cumpărare, avem avantajul competitiv al prețului foarte mic. Aici, aceste persoane găsesc produsele noastre și ne contactează urmând ca livrarea să fie personală sau prin curier. Așadar, votați-ne!